și doar când o vei simți, vei ști ce-i fericirea. Lucru pe care eu l-am simțit în momentul în care te-am întâlnit. O zi care avea să-mi aducă în viața mea o persoană ce urma să o schimbe și asta și făcut. Din momentul în care te-am întâlnit, am vrut să aflu cât mai multe despre tine, să știu ce-ți place, să știu ce te deranjează, ca să știu cum să mă fac iubit de tine, ca la rândul meu să te iubesc înzecit. Dragul meu soț, se spune că dragostea este cel mai puternic sentiment. Eu am realizat acest lucru în ziua în care te-am cunoscut. Din prima zi în care te-am cunoscut, ai venit la mine să-mi urez un la mulți ani. M-ai strâns în brațele tale, atunci am simțit o căldură sinceră. Sunt mândru că azi cunosc și trăiesc fericirea și o trăiesc pentru că te am și pentru că m-ai învățat cu adevărat ce înseamnă să fii fericit. M-ai făcut să simt ceea ce nu am mai simțit, un sentiment frumos, unic, un sentiment pe care îl simt de fiecare dată când te privesc în ochi. La scurt timp după aceea a fost o zi în care m-ai pus să urc vreo 700 de scări pentru a-mi oferi un inel. Nu am cuvinte să-ți descriu cât de fericit m-ai făcut în ziua în care ai fost de acord să vii cu mine și să urcăm vreo 700 de scări pentru a-mi răspunde la întrebarea arzătoare pe care o aveam. Când a venit ziua cea mare, a fost ceva minunat, ceva de vis, a fost cea mai frumoasă zi din viața mea. Atunci mi-ai dăruit și o verghetă. Mulțumesc Domnului că nu m-ai pus să urc chiar acele scări. Îți mulțumesc pentru toate momentele frumoase, pentru dragostea ta. Îți mulțumesc pentru comoara ce mi-ai dăruit-o la scurt timp după nuntă. Îți mulțumesc pentru sentimentul de a fi mamă. Te iubesc enorm, puiul meu. Te iubesc din suflet și o voi face până când vom pleca de pe acest pământ. Te iubesc. Este un cuvânt prea mic să descriu ceea ce simt când te privesc, dar știu că dincolo de cuvinte ești conștientă de iubirea și de respectul pe care ți-l port, ție și viitorului nostru îngeraș. Vă iubesc, comorile mele cele mai de preț. Și omul a zis, iată în sfârșit aceasta este os din oasele mele și carne din carnea mea. Ea se va numi femeie pentru că a fost luată din om. De aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va lipi de nevastă sa. Deci, domnule Ghiulai Beniamin, de bună voie și nesilit de nimeni, e în căsătorie pe domnișoara Ciobanu Marta Alexandra? Da. Domnișoara Ciobanu Marta Alexandra, de bună voie și nesilită de nimeni, e în căsătorie pe domnul Ghiulai Beniamin? Da.
Mulțumim frumos că ne-ați invitat la nunta voastră și mulțumim că ați venit și voi la noastră. Aveți o nuntă superbă și voi doi sunteți super frumoși amândoi. Vă dorim o căsnicie binecuvântată de Dumnezeu și să fiți mereu fericiți și să aveți copii frumoși și sănătoși ca voi. Roșcăței! Vă pupăm! Casă de piatră. Hai de cap. Să fiți iubiți, să aveți copii frumoși ca și mine. Mai frumoși ca mine oricum nu o să fie, că sunt prea frumos. Și Domnul să vă binecuvinteze. Da, stați așa, dedicație. Bună, dragii mei! Domnul Iisus să vă binecuvinteze. Multă sănătate vă doresc. Mă bucur că am venit la nunta voastră. Mă bucur că m-ați invitat, ne-ați invitat. Ne-a făcut o mare plăcere să venim la nunta voastră și așteptăm să venim și la binecuvântare la copii. Domnul să vă călăuzească pașii și multe salutări de la noi. V-am pupat! Vă doresc o căsnicie binecuvântată, Domnul să fie cu voi. Știm că drumul e lung, dar toate cele bune și tot ceea ce vă doriți voi să vi se îndeplinească. Ok, Marta, Beni, anul viitor sper să țin în brațe bebe-ul ăsta vostru, nu pe ăsta, altul, sau doi. Mă bucur că v-am cunoscut, sunteți oameni super. Marta, să nu mai mănânci așa multă ceapă, așa, Beni, ai grijă de ea și mai încet cu leveșa, da? Vă iubim și ne bucurăm că putem sta lângă voi, că putem să ne bucurăm cu voi și dacă câștigați bani peste cât ar trebui, împărțim, da? Vă pup, pa! Bine. Da, o meritat, nu? Asta zic acum, am meritat, dar ce le zic tare, că acum am meritat. Am să zic, da, eu, bine, ai pornit-o? E ok. Nu prea am vrut să zic nimica pentru că am fost obligată, dar acum că tot m-a prins aici, vreau să zic că nu prea îmi pare rău, fiindcă am fost prea pițigăitoare cu voi, fac o meritat. Na, te iubim că n-avem ce face, Magda. Dragă Beni, dragă Marta, vă dorim casă de piatră, multă fericire. Dumnezeu să vă ajute în tot ceea ce vă doriți să realizați în viață, așa cu pași lini, drept, hotărâți și să aveți copii frumoși și sănătoși. Vecinii voștri, cu drag, familia Baciu. Beni, știi, încă de la 3 ani te-am văzut aici când ne-am mutat la Sfânt Andrei. A fost așa o plăcere să te văd crescând sub ochii noștri și îți doresc din suflet să te realizezi așa cum îți dorești alături de iubita ta. Vă pup pe amândoi. Să fie sănătoși și să aibă bunicul bucurii de ei. Să mă bucur, să-i văd cu nepoțăi, cu copii, să mă bucur de nepoțăi, tare bun. Și Luca după aia. Ceau, Beni, Marta. Ce trebuie să mai zic? Ne bucurăm că am ajuns la momentul ăsta în care să luăm parte cu voi, fix în locul în care am fost noi. Am fost 2 ani. Ne bucurăm că totul decurs bine. Ne place ce ați pregătit, aranjamentul, tot. Să aveți o viață cu Dumnezeu și să vă înțelegeți. Trebuie să lăsați mult unul de la altul, mai mult Marta, că Beni e băiat bun. Marta face mâncare bună, dar cu timpul vă învățați unul cu altul și o să fie bine. La început să nu vă țineți tare nici unul, nici celălalt. Trebuie să dați unul după altul. Felicitări încă o dată și vă dorim tot ce e mai bun. Da. Oricum ne mai vedem. Aha, vă iubim tare mult. Vă iubim. Ăsta, omul, tu ce faci? Zagan. Auzi, Zagan! Cine ești tu să-ți facă? Tu du-te și fă el caută pe Google. O familie. Caută și replicile. Asta e cea mai frumoasă fată.
merită să-L iubești, merită pe Iisus să-L slujesc, să trăiesc pentru El, să trăiesc pentru cer, pentru Iisus ce m-a salvat, pentru Iisus ce m-a iertat. Merită, merită, merită să-L iubesc, merită pe Iisus să-L slujesc, să trăiesc pentru El, să trăiesc pentru cer, pentru Iisus ce m-a salvat, pentru Iisus ce m-a iertat. Domnul meu m-a ridicat când am fost căzut, mi-a dăruit speranță când am fost pierdut, trecutul meu l-a iertat. Prin sângele ce și-a vărsat și o haină nouă